Dacă vreți să vedeți adevărata fața a Dubaiului, cea pe care nu vă prezintă nimeni, rămâneți până la final pentru că merită. Salutare prieteni și bine v-am regăsit! Astăzi vreau să explorăm adevărata față a acestui oraș, pentru că Dubaiul nu înseamnă doar zgârie nori, modernitate și avangardă, are de asemenea istorie și tradiție. În clipul de astăzi vreau să scoatem în evidență aceste lucruri, pentru că din câte am observat, mai toată lumea care ajunge în acest oraș încearcă să prezinte doar luxul și opulența, să scoată mai mult aceste lucruri în evidență, iar acest oraș are mult mai multe lucruri de oferit. Ia vreți cum arată aceste magazine. Am să vă spun imediat și care este rolul acestor turnuri, pentru că au un rol destul de important. Iar cel mai bun loc pentru a experimenta aceste lucruri se află fix în acest mic cartier care iese direct din poveștile celor 1001 de nopți, numit Al Fahidi. Al Fahidi sau Al Bastachia este o călătorie în trecutul Dubaiului, un cartier mic de clădiri și străzi istorice, unul dintre cele mai vechi din oraș, situat în Burj Dubai. Acesta este locul perfect în care vă puteți bucura și de bucătăria și arta locală. Tot aici o să găsiți foarte multe expoziții, iar în timp ce ne plimbăm pe aceste străduțe, o să vă spun câte ceva și despre istoria acestui loc. Foarte multe obiecte din ceramică, din bronz, văd și câteva blănuri, covoare. Într-adevăr, acest loc arată tradițional. Este drept și faptul că tot ce vedeți aici este turistic. Chiar și prețurile sunt pentru turiști. Cu toate că nu văd prețuri mari, dar și calitatea este pe măsura prețurilor. Cartierul Al Fahidi, cunoscut și sub numele de Al Bastachia, a fost înființat în secolul al XIX-lea. Inițial, acest loc a fost un cartier rezidențial al câtorva negustori, artizani și pescari din zonă. Clădirile sale au fost construite din piatră, ipsos, lemn de santal și alte materiale comune la acea vreme. Excelenta sa conservare a făcut ca în zilele noastre să putem vedea aceste clădiri într-o stare aproape de cea originală. Datorită acestui fapt, cartierul Al Fahidi a fost declarat patrimoniu mondial. Vedeți cât de frumos arată această zonă. Acum simt cu adevărat că sunt în Orientul Mijlociu. Până acum nu am avut această senzație. Dacă ajungeți în Dubai, nu aveți cum să ratați așa ceva. Vedeți cât de frumos este aici. Cât de bine este conservată această zonă. Aceasta este realitatea. Când este frumos, este frumos. Acest cartier a fost construit pentru prima dată la începutul anilor 1900 de către comercianții din orașul persan Bastak, care s-au stabilit aici în Dubai. Deși clădirile originale au căzut în paragină și neglijare, o parte din patronii dedicați s-au asigurat că acest cartier istoric va fi bine conservat pentru ca generațiile viitoare să aibă acces la ceea ce vedem noi astăzi aici. Numit inițial Al Bastachia și datând de la mijlocul anilor 1800, acest cartier vechi a fost programat pentru demolare undeva la sfârșitul anilor 1980. În acel moment, Emiratele Arabe Unite se aflau într-o perioadă de schimbare, deoarece încercau să transforme Dubaiul dintr-un oraș mic de modă veche într-un centru financiar modern. Iar în ciuda istoriei sale bogate, Al Bastachia a fost considerat de către autoritățile din Dubai ca un consumator. Pentru a face loc unei dezvoltări moderne, aproape jumătate din acest cartier a fost complet demolat. Acum vă dați seama că nici locuitorii de la acea vreme nu au fost de acord cu așa ceva și nu au stat cu mâinile în sân. Din contră, au lansat o campanie pentru a încerca să conserve această zonă. Când prințul Charles a vizitat Dubaiul în 1899, i s-a oferit un tur al acestui cartier și se pare că a fost fermecat de autenticitatea acestui loc, iar după ce s-a întors în Anglia, a scris o scrisoare către autoritățile din Dubai, încurajându-le să redea zonei splendoarea de odinioară, transformând-o într-o zonă de patrimoniu cultural. Acum să-mi spuneți că omul nu a avut dreptate, că această zonă nu merita conservată. Mă miră faptul că sunt foarte puțini oameni. Mă așteptam să fie ceva mai multă lume.
Pentru că v-am spus și la începutul clipului, dacă e să mergem acum în mall, în oricare dintre mall-urile din Dubai, toate sunt arhipline, pe când aici câțiva oameni. Dar se pare că în ziua de astăzi nu a mai rămas nimeni interesat de istorie. Chiar sunt curios cât de mulți oameni se vor uita la un asemenea clip. Cu toate că știu răspunsul, dar am pus o întrebare retorică. Din păcate, în ziua de astăzi, lumea nu mai este interesată de așa ceva. Toată lumea vrea lux, opulență, confort, superficialitate, dacă mă întrebați pe mine. Vedeți cât de frumos este aici. Și apa este curată. Zona arată perfect. Repet, dacă sunteți în Dubai, trebuie să vizitați acest loc, pentru că este un loc atrăgător într-un oraș în care, deși captivant, tinde să nu aibă simțul istoriei și al culturii tradiționale. Aceasta este strict părerea mea personală. Am să vă dau un exemplu foarte simplu care susține ceea ce spun. Dacă te afli în centrul orașului Dubai, nu ai ști că te afli în Emiratele Arabe Unite dacă nu ar fi apariția oamenilor din jurul tău și a semnelor în limba arabă. În rest, peisajul urban este foarte asemănător cu metropolele moderne din SUA, Canada, Singapore sau Australia. În schimb, în interiorul acestor ziduri, ce au culoarea nisipului sau a pământului din Al-Fahidi, nu te îndoiești niciodată că te afli în Orientul Mijlociu. Iar din când în când răsună și chemarea la rugăciune. Pur și simplu sunt fermecat de acest loc. Este pentru prima dată când iau contact, între ghilimele, cu adevărata cultură arabă. Lut, cum se făcea și la noi pe vremuri. Suveniruri peste tot. Avem și lampa lui Aladin, bronz, ceramică, covoare. Aici avem și un televizor, un patefon, cred că așa se numește, un radio. Avem și câteva antichități. What is this, fox? Fox and this one? Fox, same. This is 1.3. Vulpe. Haideți că o mână lasă să filmăm în interior. Aici avem foarte multe cuțite, perle, foarte multe lucruri. Vulpe albă. Thank you! Iar oamenii care vând pe aici sunt educați, civilizați, nu sunt agasanți. Te întreabă, dacă le spui că nu, te lasă în pace. Nu mă așteptam la acest lucru, pentru că prin astfel de zone de obicei ești agasat de acești vânzători, dar nu și aici. La începutul clipului v-am zis că o să vă explic și ce este cu acele turnuri. Ia vedeți cum arată. Se numesc bargil, din câte am înțeles. Este o formă învechită de control a climatului, ajută la răcirea clădirilor prin canalizarea vântului în structura pe care acestea sunt construite. Cam așa arăta aerul condiționat pe vremuri. Pe acolo sufla vântul și era direcționat în toată clădirea, în toată încăperea. Singura modalitate prin care acești oameni reușeau să răcească aceste clădiri. Aleile sunt foarte înguste, iar acoperișurile clădirilor sunt plate. Această zonă a fost proiectată pentru a rezista căldurii extreme și furtunilor de nisip care afectează Dubaiul. Este una dintre puținele zone rămase din peninsula arabă care încă mai prezintă turnurile de vânt sau bargils.
nu știu dacă am pronunțat bine, oricum ați înțeles la ce mă refer. În vremurile în care acest sistem era singura modalitate de răcire, acest cartier era un centru pentru comerțul cu perle, una din industriile tradiționale ale acestei națiuni, înainte ca petrolul să fie găsit în Emirate, asta prin anii 1960. Pe atunci, Alba Stachia era un sat pitoresc pe malul râului Dubai, principala cale navigabilă a orașului, care acționa ca un fel de canal comercial. Acum în această zonă sunt peste 50 de astfel de clădiri care găzduiesc muzee, galerii de artă, centre culturale și foarte multe cafenele. Avem și un muzeu, dar din păcate este închis, așa că nu avem cum să vi-l arătăm de această dată. Poate data viitoare când vom ajunge aici. Trebuie portofel? Da. Ia revist ce covoare. Cred că-s covoare persane, nu? Sunt frumoase, dar nu-mi plac, trebuie să fiu sincer, nu aș vrea așa ceva în casă. Acum depinde și de situație, vă dați seama. În această zonă au loc și foarte multe evenimente, cum ar fi Săptămâna Patrimoniului, Târgul de Artă Sica și diverse evenimente sezoniere care oferă vizitatorilor oportunități ample de a se bucura de evenimentele și cultura locală. Cam așa arată un restaurant. Avem restaurante, cafenele. Această zonă pare puțin mai animată. Am zis că îmi cumpăr și eu o chestie din asta de pus pe cap, dar am renunțat. Pentru că în câteva zile plecăm și nu cred că o să mai port așa ceva undeva. Dacă era, purtam aici, dar așa în altă țară nu cred că o să port. Tot într-o țară arabă o să o porți, probabil. Poate că o să-mi cumpăr din următoarea țară arabă, când vom merge. Care va fi și când va fi, nu se știe. Aici avem foarte multe blănuri. Nu știu dacă sunt naturale sau artificiale. Zice Andreea că sunt naturale. Ia priviți câte vulpi avem. Foarte multe vulpi și totul este natural din câte se pare. Avem și aici. Da, eu nu sunt de acord cu așa ceva. Chiar îmi plac animalele, indiferent de specie. Așa că miroase a tămâie. Cât de frumos arată aceste cafenele. Cafenele, restaurante. Ne mai plimbăm puțin pe aici, pentru că v-am zis îmi place foarte mult, după care o să încheiem acest clip. Oamenii se distrează. Haideți să vedem ce prețuri sunt în această zonă. 35 de dirham o shawarma cu pui, 39 cu bif, cu vită, un platou așa la 159,
crispy chicken 42, pui la grătar, piept de pui la grătar cu puțină salată 43, creveți la grătar 83 de dirham. Da, nu este cel mai ieftin, dar nici exagerat. 56 de dirham crabul, bucata bănuiesc, 66 de dirham un pește. Cam așa arată restaurantul în interior. I-a privit cât de frumoasă este intrarea în acest magazin. Suveniruri, peste suveniruri, tot ce vă trece prin cap găsiți în această zonă. De aici avem șofranul, dar am învățat că acesta nu este de calitate pentru că are prea mult galben. Dacă nu ați văzut clipul trecut, o să vă las linkul în descriere. Clip în care ne explică un domn aproape toate ingredientele. Da, fără doar și poate, locul meu preferat din Dubai. Și când vă gândiți că autoritățile intenționau să demoleze complet această porțiune a orașului, acest mic cartier. Bine că au renunțat, pentru că v-am spus și mai devreme, atunci când mă gândesc la Orientul Mijlociu, asta am în cap, așa îmi imaginez eu aceste zone, iar până astăzi nu am găsit așa ceva în Dubai. Lux și opulență și cam atât, iar o parte a orașului este plină de sărăcie. Nu trebuie să uităm acest aspect, pentru că nu peste tot avem parte de bogăție în acest oraș, dar acest lucru cred că îl lăsăm pentru un alt clip. Din punctul meu de vedere, în momentul în care începi să îngropi tradiția și să îți pierzi cultura prin diferite mijloace, practic îți pierzi identitatea, iar acest lucru este greșit, v-am spus, din punctul meu de vedere. Acum fiecare face și gândește cum este mai bine pentru el sau poporul lui, dar cred că tradiția, cultura trebuie conservate, pentru că, repet, pierzi identitatea. Eu vă mulțumesc frumos pentru că ați rămas până la final. Nu uitați să ajutați acest clip cu un like, să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume și să vă abonați la canalul de YouTube dacă încă nu ați făcut-o, pentru că este gratis și mă ajută să creez conținut în continuare. Până data viitoare, numai bine!